Esențial Miercuri, 30 martie 2022, ora 15:31 de minute. Hot News Ro. O masă de aer încărcată cu particule de praf de origine sahariană dinspre nordul Africii va ajunge în Europa, inclusiv în România, în perioada 30 martie, 1 aprilie, a anunțat miercuri Administrația Națională de Meteorologie. Praf saharian în România, Administrația Națională de Meteorologie. Conform sursei citate, în perioada 30 martie, 1 aprilie, circulația aerului se va face din sector preponderent sud-vestic și sudic, iar spre final vestic, astfel că va favoriza avansul dinspre nordul Africii a unei mase de aer tropical, încărcate cu particule de praf cu origine sahariană, în special către sudul și sud-estul Europei, inclusiv în zona României. Concentrațiile particulelor de praf care urmează să ajungă deasupra României vor fi mai reduse în comparație cu cele din sudul peninsulei Italiei și al peninsulei Balcanice, precizează ANM. Depunerile de praf vor putea fi observate în zonele și intervalele cu ploaie, începând de joi în vestul, centrul și nordul țării, apoi, pe arii restrânse și în restul țării,